Eu consider că pe lângă înțelegerea contextului social este foarte important să înțelegem ce efect are fiecare drog pentru a înțelege mai bine ce nevoie are un copil sau adolescent care intră în această lume întunecată. Dacă înțelegi, poți acționa direcționat, iar rezultatele pot fi mai bune. Să nu uităm că un copil nu caută drogul, caută o stare. Voi începe cu drogurile depresoare. Ele sunt substanțe care inhibă activitatea sistemului nervos central și reduc activitatea creierului. Ele pot fi utilizate medical pentru a trata stresul acut, anxietatea, tulburările de somn sau sunt utilizate pentru a reduce durerea în diferite afecțiuni. Fără recomandare medicală nu trebuie folosite. Abuzul lor este extrem de periculos. Din această categorie voi aminti hipnotice, barbiturice, somnifere, tranquilizante, neuroleptice, opiacee, opium, morfină, heroină, codeină, metadon, benzodiazepine, diazepam, nitrazepam, rudotel, alcool, solvenți și gaze volatile, butan, toluen, opioide, fortral, mialgin.